Încercăm să găsim ceva într-o zonă plină de gunoaie până la urmă. Capace, tot felul de tăblițe, rămășițe de pe la sticle, doze. Folii de la tot felul de chestii, ciocolate, țigări și așa mai departe. Încercăm să le recuperăm măcar pe astea ce sunt la vedere. Nu o să sap acum după tot. Avem acum un semnal interesant. Ia să vedem. Pare destul de adânc. Sau nu? Poate e mai mic, de asta sună mai așa. Fix acolo. Oh! Ia uite. Am găsit și prima monedă. Dacă reușesc să o deslușesc puțin. Da. Se vede ceva. Opa. 3 bani. 3 bani. Cred că din 1940 ceva. În principiu să așa. Punem aici la bușculiță. Făinuță. Ce fain sună semnalul pe ea. Curat. Dăm mai departe. Un semnal pare destul de stabil, dar hai să vedem ce. Să încercăm și aici. Așa, ia să săpăm așa. Scoatem o brăzduță frumos, o dăm deoparte. Bă, gândeam eu că e un capac. Ia să vedem. Dacă tot am săpat, să-l și scoatem căpăcelul. Ori l-am scos. Sau e mai adânc. Am dat și de o rădăcină și iese mai greu. Da. Aș fi vrut să scot, dar pare că e mai adânc. Mai adânc și fac aici numai dezastru în iarba asta și n-aș vrea. Să încercăm la capacul ăsta, ia să vedem. Capac sau altceva? Săpăm. Săpăm, săpăm și aici. Sfârșit de octombrie, dar afară e destul de cald. Asta e un sunet de fier, de capac. Destul de cald afară și plăcut așa de detectat. Rămâne încă la suprafață. Ia să scoatem. Oh, nu-i capac, e o sârmă. Hai să scoatem. Opa! O sârmă din cupru. No, hai. Curățăm așa frumos aici. Și băgăm la gentuță. Nu o să stau chiar mult, poate mai stau câteva minute. Am semnale, dar în principiu sunt de la capace sau... Ia uite. Aici am un semnal. Chiar interesant. Ia să vedem. Ori o monedă, ori poate o bucată de aluminiu. Parcă e într-un loc, așa pare a fi monedă. Ia să vedem.
sper să fie o monedă. Hai să mai scoatem o dată așa să nu, în caz de monedă, să nu o stricăm. Opa! Uite-o! Da! Am atins-o puțin aici. După cum se vede. A, e o monedă de aluminiu. Da, oare din... Ia să vedem. Republica Populară România, nu? Parcă așa și ia să vedem de cât e. Trebuie să scrie pe ea. Ia. Asta e 5. 5 bani din 1973, parcă așa se vede. De făinuță, micuță, așa. Foarte interesant. Ce o punem aici, la pușculiță. Ia să căutăm mai departe. Poate mai găsim una, două. Parcă e o zonă unde o mai picat de la unul la altul din buzunare. Ok. Opa. Cam la jumate de metru lângă. Un semnal iar bun. Tot un 45, cam așa, cum a fost și precedentul. Dacă nu mă înșel, dacă mi-aduc aminte. Ia să vedem. Am crezut că e mai la suprafață. Ia că am scos-o. Dacă o fi monedă. Da. E monedă. Oh. Asta pare puțin mai diferită. Ia să vedem. Da, cred că e 500 de lei. 500 sau 1000 de lei. Din 2000, 2001, cam așa. Nu pot să curăț bine să o văd. Sper că se vede pe cameră ceva. Oricum e clar că e românească. Da, cred că pe partea asta. Da, e 1000 de lei. 1000 de lei din 2000, parcă știu că sunt astea. Anii 2000. Faină. Frumos. Frumoasă senzația când găsești monede vechi. Bine, nu cele foarte vechi, istorice, dar le-am prins în copilărie. Și cred că le-ați prins și voi. Și vă aduceți aminte de ele. Încerc să nu sap la toate semnalele. Am semnale multe, dar v-am zis, multe capace. Aici, de exemplu, am un semnal stabil 15, curat 15 sau aproape curat. Dar 90% eu zic că e folie. Da, trebuie să o sap mai adânc. Așa. Ia să vedem. Ia să vedem pe aici. Da. Da. Folie. Ce semnal stabil aveam? Semnal frumos. Chiar dacă era mai jos. La semnalul ăsta știu că poți găsi poate bijuterii mai mici sau aur. Aurul cam are semnalul ăsta. Cel puțin pe legendul ăsta, pe noptea asta.
Na. Uite, avem 16 aici, de exemplu. Mai concret așa. 16-17. Și bineînțeles că e folie. O strângem frumos, mai și curățăm în urmă. Aici la fel. Este folie. Și nu pot să o mai culeg pe toată. Asta trebuia culeasă între ghilimele direct la gunoi. Iată, folie. Nu pot să trec cu privirea peste și să le las chiar așa. Nu. Folie și cheițe din astea de doze, capace. Mai găsești câte o sârmă. Ce s-ar mai putea găsi? Să încercăm la ăsta. Pare a fi un capac. Sau chiar o cheiță din aia de doză. E la suprafață. Și vedem exact ce-i. Ia să vedem. Aici. Aici. Opa. Puțin mai câș am dat. Gaura. Uite că e puțin mai adânc. Eu credeam că e chiar la suprafață, dar de unde? Și uite, mai găsim și tablițe. Sau nu e folie, folie, dar puțin mai grosuță. Să punem iarba înapoi. Să o lăsăm cât de cât cum a fost. Capac. Capac de sticlă. Când dai într-o zonă unde sunt zeci de capaci, chiar sute de capaci, deja știi cam cum sună, cam ce semnal au. Capac. Ia să vedem aici. Are un semnal mai interesant puțin. Și mai adânc. Da, o bucată. De fapt e un capac. Bucată dintr-un capac. Sau staniol din ăla mai gros.